M-am născut lângă Carpați. Hai de viața ta. Bă, stai mă, drept, nu mai te bălâncări. Hai, băi, cum vrei tu, hai, Vai fă-și de așa. viața mea, câte v-a sfârșit. Așa pot, Vai de așa. viața mea, banii îmi dau pe goale păsări. Vai de viața mea, banii îmi dau pe păsări. Vai de viața mea, vreau pușca și cureaua lată. Și pușca și cureaua lată. De bărbați eram odată, când umblam băieți mun, cu prieteni, dușmani, de tot. Hai mă, poze sau nu? Te filmează, nu? Uite-te la după aia, zi. Hai zi. Acum, ca și cureaua lată cântai. Cine are foarte mare? Macarena. Palatul Grea Macarena, Palatul Grea Costoblena. O, Macarena, Palatul Grea Macarena, Palatul Grea Costoblena. O, Macarena. Dar păi zi mâine așa, că te vezi la ăla. Vreau Sorcova. Sorcova, vesela, să trec să-mi bătrânic, tare ca piatra, iute ca săgeata, tare ca fierul, iute ca oțelul, la anul și la mulți ani. Auzi-le și o manea acum, acum manea? România, Aia cu viața ta, ia. vai de viața mea, câte v-a sfârșit, vai de viața mea, dușmanii îmi dau tătole păsări, vai de viața mea. A băgat de mare că lasă și partea ta, că te vezi acolo. Vai de viața mea, câte v-a sfârșit, vai de viața mea. Cânt-o pe aia, tantul caii tăi să moară. Tanto ca ei tăi să moară, asta este viața mea. Tanto ca ei tăi să moară, mă filmez, bă! La picioare, la piciorul și... Bă, zi la ăla, cum am răspuns că Carpați. M-am născut lângă Carpați, Du-te de aici la noi. la poale de munte, într-o casă cu mulți frați. Bă, mă filmez, bă, ce fac? Și cu doruri multe. O, mamă, de ce mai născut de prima dată? Atâta două. Gata, bă. Arată-i mă și. Aplaudă și tu, arată